venit și Macaraua să-mi ia containerul. Gata, dragilor, am descărcat și acele 3 flaturi și am plecat către... Gata, dragilor, am scurtat-o. Bună dimineața, dragilor! Încă este noapte afară, este ora 5 dimineață și mergem la muncă. Este o zi de luni, așa că astăzi vă iau cu mine în plimbare pentru iubitorii de camioane și de această meserie. A venit și Iernuca, a căzut brumă pe mașină, brumă, apă. Deocamdată noi e cu ger ca să fie brumă, vedem câte grade sunt. 7 grade. Ioi. 6 deja a scăzut cum am pus contactul. Nu cred că sunt mai mult de 5. Da, hai la treabă. Am ajuns și la birou, dragilor. Este ora 5 și 6 minute. La 5 și 15 trebuie să plecăm. Mergem către Genova, prima destinație. Dar înainte de toate, până plecăm, dăm drumul la sirocou, la căldură, să se încălzească până se încălzește motorul și via! Dacă ști voi câte înjurături îmi iau eu în fiecare zi din cauza la tabela asta, la scris asta, când circul pe străzile din Italia, și nu vă imaginați. Îi tragem și o mică verificare de dimineață. Dacă funcționează toate luminile, să nu avem vreo roată lăsată ceva. Da, tot în regulă. Și pe partea asta. Și cred că la început am zis că mergem la Genova, dar nu la Genova, mergem la Savona, prima destinație. Cred că am greșit. Trebuie să mă înțelegeți că este dimineață, frații mei. Și încă nu m-am trezit, da? Când veniți prin Italia, fie turism, fie camion, aveți grijă la sensurile giratoare, că pe aici nu prea se obișnuiește să se dea semnal nici la intrare, nici la ieșire, așa că stați foarte atenți dacă aveți ocazia să circulați pe aici. S-a făcut ora 6 fără un sfert, 7 grade, a mai crescut un pic. Suntem la Piacenza, intrăm imediat pe autostradă și după care, când întâlnim primul autogrill, o să facem o mică pauză pentru că avem nevoie de o cafea, cu toate că am mai băut una acasă, dar să ne trezim și noi mai... Vedeți camionul cât de semnal? Ei n-au nicio treabă. Și în intrare să de semnal și în ieșire din giratoriu. Da, spuneam că mai am nevoie de o cafea să mă trezesc mai bine. Hai că s-a crăcănat de ziua între timp și ne-am apropiat și de mare, mai avem un pic, vreo 20 de minute până ajungem la terminalul de la Vado Ligure. M-a sunat un coleg, după care altul, la tot asta la telefon am stat, n-am mai avut timp, nu m-am mai oprit nici la cafea. Dar următorul autogrill, obligatoriu intrăm, dacă nu, la întoarcere, pentru că nu știu dacă mai am vreun autogrill până fac ieșirea de Savona. Am ajuns la terminal până la urmă și cafea tot n-am băut. Așa a fost dimineața asta mea, mai tulbure. Bine, tulbure zic eu că n-am băut cafea, dar în rest n-am avut nicio problemă, nicio întârziere, niciun necaz. Ne parcăm, facem documentele și după intrăm în terminal.
Am făcut și documentele, intrăm în terminal. Aici la terminalul ăsta la Vado Ligure ai o oră de intrat, tu să te prenoteze. De exemplu, eu am astăzi între 7 și 9 să-mi intru orariul, dar trebuie să pasez, să trec tesele aici și eu nu am pregătit. Attendere, prego. Sigilul trebuie și avem așa aici. Și mergem în următoarea barieră, unde acolo o să ne dea tichetul, să ne spună poziția unde trebuie să descărcăm containerul. Imediat trecem podul și ajungem în bariere. Dacă vedeți un pic cam în jos, așa cam în nas, când filmez, e din cauza suportului de telefon, e cam mic și nu poți să-l dai chiar în ce poziție vrei și trebuie să-l schimb. Până atunci filmez și eu așa, n-am ce să fac. Ia că am ajuns și în următoarele bariere. Aici avem verde. Nu, e roșu. De ce m-am băgat eu aici? Eu să mă bag aici, m-ai ridicat. Așa. Și acolo cred că putem să mă bag, că se ridică. Dar nu e problemă. Merg și aici. Oprim la roșu. Aici ne dă tichet. Vedeți voi locurile astea aici în față, te bagi cu spatele, desfaci tuiștii și după care aștepți. G2 e undeva în capăt, acolo unde se termină terminalul și în dreapta. Gata, am parcat camionul și aici este în așteptarea Macarale, în așteptarea per favore, rimani sulla pedana, adică te rog să rămâi pe chestia asta, vezi, care semnă la picioare. Când vine să-ți ia containerul, dacă nu ești pe chestia asta, nu te ia, că crede că ești pe lângă camion să nu te lovească. Trebuie să stai aici. Da. Și acolo undeva în depărtare este Genova, unde trebuie să mergem imediat după ce plecăm de aici. A venit și Macaraua să-mi ia containerul. Vedeți, se bagă lângă. Și gata. Am făcut și un sfert de oră de pauză cât am descărcat. Am lăsat containerul de fapt aici. Bine, tot o descărcare, că l-am descărcat, l-am lăsat aici. Și ieșim repede afară. Scurtăm remorca, pentru că vă spun imediat că nu avem voie să mergem cu ea lungă pe stradă și mergem către terminalul de la Voltri, Genova, ca să luăm 3 platforme, 3 container flat se numesc, care o să vedeți cum arată și le punem unul peste altul și trebuie să le ducem la Spezia. Deci, noi acum avem agățată o remorcă alungabilă pe care poți să pui un container de 40 de picioare, de 45 și de 20 de picioare. Noi acum o avem făcută la 1x40, adică un container de 40 de picioare și va trebui să scurtăm pentru că pe stradă nu te lasă să mergi cu ea lung, așa că eu va trebui să merg la Voltri să iau de acolo container și până acolo merg doar cu pianalul, iar pe stradă nu te lasă să mergi cu ea așa, pentru că ai parabicicliști decât aici, sau unele nu au nici aici, iar aici pe spate, pe coada asta, nu ai niciun parabiciclist aici. Atunci nu-ți dă voie să mergi decât cu coada asta strânsă adusă aici lângă roți și partea asta de mijloc mai scurtată. Și acum noi trebuie să o facem ca și cum am pune un container de 20 pe ea, mult mai mic, mult mai scurt, pe jumătate celui de 40, ca să înțelegeți.
Gata, dragilor! Am scurtat-o. Și acum arată așa, vedeți, mult mai scurt aici. Și bucata asta s-a strâns, da? Și cam ăsta e pianalul care ai voie să mergi cu el pe stradă. Nu ai voie cu el întins la 40. Dăm geaca jos că ne-am încins, am transpirat. E și cald afară, sunt 18 grade. Așa. Scaun din dreapta. Verdea o aranjăm un pic că s-a deranjat, că urcă, te coboară și tot așa. Așa mai departe. Bun, mergem la Voltri și vedem acolo care este situația și după amiază o să plecăm către Roma, așa că n-ajungem acasă astăzi. Aici pe dreapta, până să intrăm în autostradă, avem o arie de serviciu, un peco, nu? Și cum n-am reușit să bem cafeaua până la ora asta, a doua, cum am mai zis că mă repet, intrăm aici să bem 5 minute o cafeluță, că nu se poate, domnule. Locuri sunt destule, că colegii deja au plecat la treabă. Găsim indiscutabil loc, este un autogrill. E bine că bem cafeaua și mâncăm brioșa cu sconto. Avem aplicație, avem carte de autogrill și avem un 25% reducere pentru cei care nu știți, cum am aflat și eu de niciun an de zile. Este un card care se ridică din autogrill numai pentru autogrill. Se numește carta Invio, este un card roșu și este doar pentru autotransportatori. O cer la autogrill, este gratis și cu acel card pe aplicație îți înregistrezi și permisul și de câte ori dai codicile QR la autogrill înainte să plătești cafeaua și brioșa sau orice cumperi tu din acel autogrill, ai reducere 25% la orice produs din autogrill. Imediat ne parcăm și mergem să servim cafeluța. Gata, oameni buni. Ce al lor e al lor. Cafeaua numărul 1 din lume pentru mine. Mai departe, nu știu, dar cred că așa e pentru majoritatea oamenilor care ajung și bea pentru prima dată cafea în Italia sau... Bun, hai că am ajuns și în terminalul de unde trebuie să iau containerele. Mama mia, careliștii ăștia, dacă n-au niște figuri pe aici, niște impresii, de nu vor să circule numai ei. Și noi să stăm să ne uităm la ei cum își mută ei containerele aici. Că mă și bâlbâi de nervi. Da, trebuie să mă țin după ăsta mic să vedem de unde mi le dă. Hai că le-am încărcat. Ăștia sunt containerele flat. Este pianalul, platforma și în spate se ridică o parte și în cealaltă parte, ca și cum încărcam, știți cum erau remorcile acelea de balos de paie înainte, se ridică una sus, una în față, una în spate, una în față. Și restul e platformă. Da, le pun twiștii și după care îi ducem la Spezia. Cam așa arată camionul cu chestiile astea. Am descărcat și acele 3 flaturi și am plecat către Roma, pentru că, cum v-am zis, după amiaza asta mergem către Roma. Mai am un coleg în fața aici, mergem fără container, exact așa cum el sunt și eu. Că de acolo o să luăm fiecare câte un container plin și să-l aducem la Spezia înapoi. Asta, bineînțeles, mâine se va întâmpla, pentru că astăzi nici măcar nu ajungem până acolo. Cred că de seară, când o să ne oprim, o să ne mai rămână o oră de mers până la destinație. Asta mâine. Și după înapoi, mâine ne mai trebuie vreo 5 ore și bla bla bla. Vedem noi. Prima dată să ajungem. Hai că s-a făcut aproape noapte și eu n-am mai filmat nimic. V-am zis că mai sunt cu un coleg și ne-am oprit, am mâncat cât un sandwich, am băut o cafea
Și acum continuăm strada către Roma, către Vallelunga. Trebuie să ajungem noi, dar în seara asta nu o să ajungem. Și să vedem că am planificat să ajungem la o trattorie, să ne oprim acolo să mâncăm. Dar în funcție de stradă și de timpul care ne ajunge să ne încadrăm, vedem dacă ajungem până acolo, dacă nu ne oprim înainte. Dar sperăm să ajungem până acolo. Suntem pe Via Aurelia, dar ia uitați cum fac. Zici că suntem cu barca, mai avem un pic să ajungem la Grosseto. Cei care cunoașteți Via Aurelia SS1 știți despre ce este vorba, că deja și în voce mi se simt zguduielile. Mamă, ce a pus frumos, se vede. Da. Wow, cum se vede acum. Deci că s-a aprins cerul. Am trecut de Grosseto. Mai avem 90 de kilometri până la trattoria respectivă, după care ne oprim acolo, mâncăm, facem pauză și mai continuăm mâine o oră și ceva. Dar vreau să vă arăt apusul ăsta care se vede demențial. După 9 ore și 50 de minute de condus, suntem parcați și așteptăm să deschidă la 7:30 la trattorie, să putem să mâncăm și noi ceva cald de data asta, că mai devreme am mâncat un sandwich și un panino. Așa că aș vrea să mănânc, că suntem aproape de Roma, mai avem vreo 100 de kilometri până la Roma, alla matriciana. Pasta alla matriciana. Și vedem felul 2 ce mai găsim. Am plecat de la camion către trattorie, aproape că am ajuns. S-a deschis și trattoria, am venit. Colegul s-a dus. Grație. Colegul s-a dus până la baie și grație. O să pun vocea pe video după, ca să, știți cum e, nu e frumos să reprinzi persoanele în video care nu văd. A fost meniu fix, noi am luat cel de 14,50, că nu prea am avut ce alege. Pasta la matriciana nu a avut, am luat righetti con ragu, dar a fost foarte bune și servite în tigaie, și șnițel de pui cu cartofi, care a fost foarte bun. A venit și ora somnului, am luat cina după cum ați văzut, am tras draperiile, să nu se vadă nimic de afară. Și acum le tragem și pe astea dinăuntru de la jumate, pac, stânga-dreapta. Așa că aici este locul meu, pilota, perna, imediat fac patul. Și la somn, că am tribulat destul astăzi. Mâine mă trezesc la 6, că la 7 trebuie să plecăm, dar cu o oră înainte, până bem o cafea, până ne spălăm pe ochi, pe dinți, pe bla bla bla, știți cum este. Așa că până mâine dimineață, rămâneți aici și puneți like dacă vă place acest video. Și noapte bună, ne vedem mâine dimineață. 3, 2, 1! Bună dimineața, deci am o poftă de o cafea de nu vă imaginați. Este ora... Nici nu mai văd unde e ceasul. 7 fără 7 minute, mai avem 7 minute și plecăm. Dar aici nu este niciun bar unde putem să bem cafea. Vedem pe traseu. De ceva vreme am lăsat Toscana și am trecut în regiunea Lazio și uitați cât de frumos se vede și aici. Un pod 3,90 m, dar zic colegii, care au venit înaintea noastră aici, au trecut de acest pod, așa că vedem și noi ce se întâmplă. Mergem către Vallelunga și suntem în localitatea, nici n-am fost atent la intrare să văd indicatorul. 3,90, 3,90, trebuie să trecem pe jumătate. Avem loc ori nu avem loc, ragazzi? Intrăm cu camionul în casă. Avem loc pe jumătate. Antena mea atinge de sus, de la stație. Mamma mia.
De ce nu te-ai băgat, Suzuki? Te-ai băgat exact când nu trebuia. Ai stat ca să vină celălalt și pe urmă... Vai de capul meu ăla, să-i deschidă ușa. În fața asta s-a oprit ca să meargă la bar. Exact aici. Și noi trebuie să ne oprim la bar, dar nu în maniera asta, nu în stilul ăsta. Hai de capul nostru de șoferi. Mama mia, ce și pe stânga și pe dreapta plin de plantații de azlin. Da, apă aici, văd că e umed azi noapte, dar oricum e mai cald ca la noi, sunt 14 grade. Dimineața erau, unde am stat parcați acolo, erau 17 la ora 7. Mult mai cald ca la noi în zonă. E normal, e doar capitala, să dă ora exactă, nu? Bine că de aici până la capitală mai sunt încă vreo 70, iar până unde trebuie să ajungem noi mai sunt vreo 40. Cam 30 de kilometri înainte de Roma trebuie să luăm noi containerele. Sunt ceva curbe pe aici. Mai vine o localitate, Vetrala sau nu știu cum se cheamă exact, să vedem, poate găsim și noi ceva frumos să vedem. Și pentru mine este o zonă nouă, partea asta de dealuri, zona asta de Roma. N-am fost deloc cu camionul pe aici. Cam pustie așa, dar frumoasă, că astea sunt locurile pure. Gentili construcțiunile, astea sunt locurile pure care sunt sălbatice așa, că restul de populație, că e în Italia, că e în România, că e în Anglia, deja nu mai îmi place, îmi dă cu virgulă. Imediat intrăm în localitate să vedem. Vetrala se numește. Am zis bine eu. Este un borgo din ăsta medieval. Că telefonul ăsta nu stă și el cum trebuie. Ăștia la munte curăță străzile ca la noi în România, cu perie și cu apă. La noi în zona acolo, la câmpie, vin cu sufle, își dă, mai trece o mașinărie de aia mai mică, dar așa cu mașină mare, la mine în zona acolo n-am văzut. Ia uitați, pe dreapta frunze și pe stânga deja curățat, nu e nicio frunză, nimic. Curat, frumos, bravo. Cu toate că satele astea, orășelele astea, comunele astea sunt foarte, foarte vechi, dar le țin curate, bravo lor. Acum sper să găsesc și eu liber să pot să-l depășesc, că na. Ia uitați aici ce curat este. Bineînțeles că nu mai sunt nici pomi ca porțiunea aceea de trotuar, dar oricum foarte vechi, dar curat, frumos. Am găsit și loc de cafea în vârf de munte, parcat aici. Mergem să bem cafeluța, să ne trezim, să ne zveliem și colegul. Semafor, trebuie să ne oprim că au camera aici și dacă treci pe roșu îți iau o groază de puncte de la permis și plus vreo 250 de euro amenda dacă treci pe roșu.
Așa că să vă arăt camera de pe sensul celălalt. Este aici, o vedeți? Dacă treci linia albă, pe roșu ești mâncat și pe galben ai undeva la 4 secunde îți dă timp. Dacă roata ta a trecut în timpul când e galben peste această linie albă, atunci nu-ți vine amendă. Dacă deja te-a prins roșu, să fii sigur că te mănâncă. Ia uitați-o sus aici. Dacă și aici am sătut cu o standard de aglomerație, da, vin mașini și din dreapta și toți părinții parchează aici, că am văzut că sus aici pe partea stângă este școală. Da, bine, e dimineață, ce putem să facem? Ziua de-abia a început, bine că am băut cafeluța și ne dă un pic de putere. Gata, am scăpat de aglomerație. Era acolo, era și poliția, oprea la trecerea de pieton să meargă copiii la școală. Roma, Roma, Roma. Ia uitați-vă pe dreapta aici cum sunt zidurile astea cum sunt construite casele astea pe piatra asta stâncă asta. Doamne, vai de capul meu. Eu n-aș locui aici. Aș avea curaj. E bine că nu plouă, a început și ploaia, mai avem 7 km. Și aici unde trebuie să ajungem noi, ăsta e oprit aici pe avarii, dacă nu ești atent în coarne. Și cât trebuie să ajungem noi să încărcăm, a început ploaia, până acum n-a mai plouat. Da, asta e meseria de șofer. Lelelelelelele. Gata, am ajuns. Să-mi spuneți, Macaraua este venită și ea la fix. Să-mi spuneți care cunoașteți locul unde suntem. Sau unde sunt, colegul e în spate. Am ajuns și mai am 1, 2, 3, 4 containere de care trebuie să încarci înaintea mea. Eu l-am pe la Maro. A dat Dumnezeu de s-a oprit și ploaia și încărcăm și noi în liniște, da? Cum e normal să nu ne plouă. Mă duc până sus aici pe un deal să văd dacă reușesc să vă fac un video, să vă arăt ceva, să vă filmez un petic de video. Da, uite, asta pe unde vă ocupai și câmpia asta. Poate reușesc să vă arăt. Dacă se vede, dacă nu, pare rău, n-am ce să fac. Se aude? Cel puțin să se aude. Dar unde e că nu văd? Nici n-am văzut-o unde. Ce direcție a luat-o? Bine. Dar tocmai unde se duce de se întoarce? Ajunge așa greu, are multe curbe circuitul ăsta. Acum vin, fiți atenți. Eu m-am cuțat aici pe gradul ăsta ca să pot să arăt. Pentru că acum e închis, nu poți chiar dacă vrei să plătești bilet. Să încălzești ei, cine știe, prepară mașinile, cine știe ce fac, dar nu poți să intri să vezi. Mai era pe partea cealaltă bucata aceea de drum pe sus pe acolo, dar trebuia să o ocolesc, nu vreau să mă să. Gata, am reușit, mergeam la camion. Am luat containerul, 4 ore și jumătate de condus pline și după care facem o pauză de 45 de minute, mâncăm că se face ora 2 și ceva și mai continuăm încă o oră, ajungem la port, ar trebui să lăsăm ăsta și după care vedem ce ne dă, să mergem către casă, că am dormit o noapte afară, acum intrăm și acasă, mai dormim și acasă. Da, bine că s-a oprit ploaia, strada e așa liberă, frumos, câmpeanu, montania, ușurel, către Speția. S-a făcut din nou seară, ora 5 fără un sfert, am ajuns la Speția, am descărcat containerul care l-am adus de la Roma,
Și acum merg în port să iau un container pentru mâine. Până când iau containerul se face 5 și jumătate, cu 2 ore verso acasă, 7 jumate. Più o meno ar trebui să fiu acasă. Nevoie de pauză de 45 de minute nu mai am, că sunt în timp cu orarul, așa că iau containerul și ne auzim după. Mamă, ce balamuc o să fie aici, sperăm să nu fie containerul blocat, că dacă e blocat, e jale cu jumare. 5 și jumătate și suntem către casă la 7 și 10 cel târziu. Suntem acasică. 8 fără 10 seara și am ajuns de unde am plecat. Euleu, ce lumină nașpa, nu mă văd bine. Am luat și masa, să mergem acasă la fete să mâncăm. Bun, dacă ți-a plăcut acest video, pune un like, abonează-te la canal și ne vedem la următorul video. Ciao! Asta este Lamborghini